într-o casă abandonată. Era blocată ușa și am deschis-o cu niște pietre, am dat. Eu. Ăsta, copilul. E deschisă. Și am fugit și acum vrem să intrăm sau... Dar nu că e deschisă, vezi că e deschisă. S-a închis de la vânt, Hai să-i... Mașină! Dacă ați dat și voi frici. Dacă este acum careva. Și aici? Victor, nu fă încă. Încă nu. Încă nu stai să Nu pleci. filma pe aia, să nu vadă ăla. Ce faci, bă? Haide. Intrăm? Da, hai. Victor! Fetele, bă, se plâng. Acum să vedem și să direct scheletăm. E o piatră ca să se deschidă toată. Da, du-te cu piciorul, dă cu piciorul. Bă, Totuși, se închide. Nu, deci să deschidem și nu să pună piatra, să nu se mai închidă. Bă, nu prea se vede, dar... Bă, haide cu ăla, că tu nu mai fă tu cu blițul și ăsta te pune pe jocul ăla de curat. Atât odată. S-a deschis. Pune jocul ăla, bă, ca cum ai. Să vedem. Bun, acum mergem iarăși. Înainte să mai auziți cea sunete de acum. Nu știu. Bă, dacă avea cineva un telefon și să... Am crezut că e închisă. Fiți atenți că nu. Da. Dai, mă. Da, mă. Și înăuntru închis. Ați putit, eu m-am uitat un pic la ușă și am văzut-o deschisă. Mamă! De ce mă dor picioarele? De ce mă dor picioarele? Pornește aplicația. Încă nu stă. Ce ciungâs. Băi, nu s-o deschis. Mă, tase că Nu prea se vede pe filmare. Bă, chiar a ieșit bine vlogul ăsta. Acum o să mai venim, o să facem partea a doua și atunci o să intrăm. S-a deschis ușa. S-a deschis un pic ușa. telefonul la tine. Bă, cine filmează, bă? Filmez eu. Nu, să pui tu pe alea.